Bine ați venit în Valea Timocului, în zona Serbiei de nord-est, care este numită Valea Timocului, dar de fapt nu este numai Valea Timocului, este și Valea Timocului, și Valea Moravii, și zona Munților Homoli, zona unde trăiesc români. Românii trăiesc în 154 de sace 100% românești, plus 48 localități mixte. Acum, dacă ne luăm după recensământ, spune cineva că în Serbia, dacă vrei să știi informații greșite, ce uiți la recensământ. Acolo apar fel și fel, că presiuni s-a făcut multe și oamenii au frică. Pentru că zona asta, prima dată a fost legată de Serbia în 1833 și atunci am pierdut dreptul la slujbă în limba română, de învățământ în școli, limba maternă și așa mai departe. Așa că din 1833 până în 2003 n-a fost absolut nimic. S-a încercat cu câte una, dar nu s-a reușit. În 2003 noi am încercat să reactivăm jurisdicția Bisericii Ortodoxe Române și am avut mari probleme, pentru că asta a fost dorința conducerii statului nostru în care trăim al Serbiei și a Bisericii Sârbe să ne asimileze. Și știind că stâlpul, ori să spunem bine așa, coloana identității, spiritualității și culturii al unui neam este Biserica Neamului, ei au știut că dacă reușim să reactivăm, noi o să ne și păstrăm ca români. Aia n-a dorit. Și ne-au împegecat, ne-au încurcat, aia, scurt, povestea că e mult lungă, o să fie ocazie când o să putem să vorbim și mai detaliat. Și atunci noi am început cu demersuri ca să construim o biserică românească în toată zona asta. Și a fost greu, a fost greu. Am încercat cât ceva. Era vorba aici la Malainița să se facă, pentru că eu am început aia. Și am căutat locații. Am ghingit în centru vechi, nu s-a dat. Am făcut o fundație chiar, în partea asta la altă acolo, la o intersecție, o răscrușie, cum zicem noi. Vedeți că și asta ne-am spus, noi vorbim în grai, pentru că noi n-am fost nici un minut în școala românească. La noi nu există așa ceva. Eu am mai învățat și acum și folosesc termene și mai literare, dar totuși am păstrat graiul, pentru că la noi dacă n-a fost școală și vorbești literar, nu se înțelege, că oamenii nu înțeleg aia dacă n-a învățat la școală. El știe cum a învățat de la părinți. Că la școală aici nu mă sârbește să învață. S-a transmis limba din tată în fiu. Exact, exact. Noi când vorbim, noi vorbim ca bătrânii voștri în sat, care a vorbit vreodată. Chiar eu când mă duc aici prin Oltenia, pe peste Dunăre, la vreun sat românesc, la vreun hram, la vreo slujbă, la aia, preoții să glumesc la urmă cu mine. Bă, babile ăștia ale noastre spun, noi mai bine l-am înțeles pe popa ăla decât pe cine. Pentru că el slujește în literară, dar babilii vorbesc limba graiu, care la aia. Și eu dacă când șicesc, noi prefacem, nu știm cum scrie, numai prefacem în graiu în care vorbim. Și spune babele, spune, le place că și ele și-a dus aminte de copilărie, cum și părinții lor a vorbit și așa mai departe. Exact. Și legat de biserică, continui, am încercat colo, nu s-a dat. Atunci eu am avut aici terenul ăsta și m-am gândit, dacă nu se dă acolo, haide, până ei erau cu ochii acolo unde am făcut fundația aia, ne opreau cu inspecții, cu tot. Eu zic, haide, până ei cu ochii acolo, eu la space, facem noi repede o biserică. Și am făcut-o pe aia care a trecut, noi zicem biserica bătrână, biserica veche, prima. Care să ne arătați acolo. Da, care este prima făcută și a trecut ani, s-a mai făcut una, s-a mai făcut alta și deși a fost așa, am primit răspuns de la oameni, hai să spun așa, de la sat neînvățați, fără
fără școală, fără pregătire. Îmi spuneau: Boiane, vezi tu că, spune, nu s-a dat să se facă biserica acolo, nu s-a dat acolo, nu s-a dat nu știu unde. Și spune: a vrut Dumnezeu să se facă unde a trăit mama Măndălina. Sfânta Magdalena, în Grai zice noi mama Măndălina, că mama la noi înseamnă bunica, dar mama e muma. Și atunci când spune mama Măndălina, bunica Măndălina, ca maica Magdalena ar fi într-un fel. Și spune: vezi tu cât ea a postit, cât s-a rugat, cât a mers, cât a fost ea cu biserica. Și spune: acolo unde ea a trăit, unde s-a rugat, unde a păzit oile, spune, acolo să răsară mănăstirea și să fie biserica. Asta a fost un semn de la Dumnezeu, care noi la început nu l-am înțeles, noi ne-a fost năcaz că nu ne-au lăsat acolo unde am vrut noi, unde intersecție, unde nu trebuie să se baze la drum. Ama Dumnezeu nu lasă unde ni se împare nou, nu unde e loc sfânțit cu viața cuiva. Și atunci, așa, am început să ghingim în direcția asta. Da, uite ce așa e. Când le pun toace, când se leagă lucrurile, așa este. Chiar spunea bunica mea când era vie, ea a cunoscut-o bine, că ea a murit în 1962. Și spune: ei, mama Măndălina, spune, măi, mult a păzit oile, spune aici. Și spune: când o cătam să vedem unge e cu oile, noi numai tășeam și ascultam. Și auzi unge și cești ori cântă, că a avut un săcui pe mână plin de cărți și era neobișnuit pentru vremea aia o femeie să știe să și cească. Aia a fost nenormal ceva, pentru că ce bunica mea, care nepoata ei poate să fie după ani, ea spune, a ei a fost gazde și spune, au chemat-o la școală, dar bunicul ei l-a cinstit pe dascălul, asta la noi nu se spune învățător, învățător e cu o vorbă modernă și la noi nu se folosește, nu spune dascăl, spune la dascăl și dascălița, ea a avut dascăl și spune, l-a cinstit pe dascălul un berbec, ca să o lasă să nu se ducă la școală, că era privilegia să nu te duci la școală, că care gazdă trebuia să aibă mulți la lucru și lucrau și copii. Și atunci ea n-a mers și ea n-a știut să și cească. Ea ca nepoata n-a știut să, păi este care și strănepoți n-a știut, dar ea în vremea aia a știut. Ea a fost și o explicație mai bună mi-a dat-o doi moși, unul e viu în care aproape 90 de ani, 89, când spunea că Cuscra Măndălina, că o vara lui a fost măritată în casă și la ea și ea s-a încuscrit familiile și el așa i-a spus Cuscra Măndălina. Spune, Cuscra Măndălina a fost Sfântul lui Dumnezeu. Pământul a rogit, ama ca ea să rogească, mai bună n-a mai putut. Ea spune ceva ce la Dumnezeu. Și un alt moș care a murit, moșul Ceda, mi-a spus, spune, Boiane, în vremea aia noi n-am avut calendare, noi n-am știut posturi, n-am știut sărbători, a ținut babili sărbătorile, joia Gebuieț, joia Verge, nu știu care aia. Și spune, mama Măndălina ne învăța sărbătorile, ne învăța posturi, ne învăța. Ea a fost, spune, podul nostru cu Dumnezeu. Ea ne-a legat cu Dumnezeu, cu biserica și aia. Și deci, după ce toate se întâmplă, atunci vedem care a fost voia lui Dumnezeu. Că Dumnezeu, rezultatul spune tot. Și mulțumim lui Dumnezeu, ea a fost, multă vreme a fost respectată, pentru că ea, în vremea aia, tatăl ei a fost sârb, dar muma a fost dintr-o familie care sunt veniți din Transilvania, din Argeal, aici în zona noastră, și ea a știut și românește și sârbește. Și atunci, în vremea aia, oamenii nu știau, nu înțelegeau slujba la biserică, pentru că se sluja în limba slavonă. Muierele în sace românești, familii, n-a mers în școală și n-a știut sârbește. N-a știut o vorbă sârbească și atunci ele n-a înțeles nimica. Iar sârbilii care au mers, ele au mers, am slujindu-se în slavonă, nici ele n-au înțeles. Și atunci, la noi în sace românești se ivește fenomenul ăla cu vrăjitorii. Și aia e plin. Fosta Iugoslavie e cunoscută, spune magia vlahă. Așa îi zic, vlașca magia. Aia magia românească, că vrăjitorii în sat în sat. Și, cum să vă spun, oamenii s-au dus la vrăjitori pentru că pe ele, ori pe ei, dacă era vrăjitor ori vrăjitoare, îi înțelegeau și spune că vorbeau în limba lor. Și aia a fost să spun așa, o vorbă iar în grai momeală, în care i-au atras acolo că a înțeles limba, dar sufletul le-a distrus cu lucrările de alea. Și mama Măndălina în vremea aia, știind și sârbește și românește, ea îi îndruma și pe români și pe sârbii
că nu este bine să se ducă acolo. Le explica din slujbe, din tot, de aia a tras la biserică. Și chiar am aflat la urmă că am mai avut cât ceva femei care ea le-a convins, am mers cu ea, le-a învățat să cânce la biserică. Bine, el n-a știut ele ca ea așa, au fost, hai să spun așa, ca un fel de ucenițele ei, care au ascultat-o și n-a mai practicat aia cu vrăjitorii și cu alte lucruri care nu sunt bune. Așa că ea a fost o persoană care mi-a plăcut cum a explicat o femeie care a scris despre ea din Academia Română. O să parafrazez acum, că nu mi-aduc aminte exact acolo cum a scris, dar spune că s-a bucurat când a văzut că în vremurile alea, când s-a crezut că oamenii la sat cred numai în credință ăștia populare, a găsit că cineva a ținut rânduiala canonică și credința canonică și așa i-a învățat pe oameni. Înseamnă nu fără biserică, nu fără aia, nu mai a atras către biserică. Și ea a avut, atunci n-a fost biserica aici, ea a șăzut în casa asta. Dar a merge aici, acum depinde unde a trecut, prin Crângul Popii, aici păi este un alt drum, nu sub 5 km, 5 până la 7 km, mergea toată duminica și toată sărbătoarea la slujba acolo și ținea strană. Chiar în timpul ocupației bulgare, când preoții au fost arestați, duși prin lagăre, prin Bulgaria, omorâți, a rămas biserica așa, trimiteau-i vreun bulgar preot, când de bocezat, de una alta, mala nu șăgea și atunci ea a ținut acolo credința ortodoxă, bălbătaia asta aprinsă, să nu se piardă. Ținea strana acolo la biserică, n-a lăsat turma credincioșilor să se răsipească, nu mai a ținut până aici. A venit vremuri mai bune, s-a terminat primul război mondial și la urmă a început și preoții să se rânduie și să fie așa. Așa că, deci asta eu spun că mulțumind ei și prin ea Dumnezeu a lucrat, că noi aici să ne redeșteptăm și să ne păstrăm identitatea, credința, limba, cultura. Dar m-a arătat Dumnezeu ceva, pentru că aici unii din partea fraților sârbi ne-a privit într-un alt fel, nu sârbii localnici, numai aia care sunt venit, sunt ori preoți, ori la primărie, ori așa mai departe. A fost împotriva noastră și sunt și astăzi, din păcate. Dar Dumnezeu ne-a arătat prin Sfânta Maica Magdalena, cum e și oficial canonizată, că a fost de popor canonizată de multă vreme. Oamenii veneau, să închinau, să rugau, unii să vindecau, unii își găseau mângâierea și aia sufletească și așa mai departe, dar acum și oficial este canonizată. Și fiind după tată sârbă, după mama română, Dumnezeu a arătat că prin sfânți unește neamuri, dar cu toate specificurile lor. Uniți în Dumnezeu prin sfânți. Asta ce înseamnă? Eu am limba mea, am credința mea, am jurisdicția mea, biserica neamului meu. Tu ai credința ta, limba ta, jurisdicția ta, biserica neamului tău. În Dumnezeu suntem uniți, toți să slăvim pe un Dumnezeu, fiecare în limba lui. Nu unii să treacă la alții și alții să nu existe, cum a gândit să facă cu noi. Numai fiecare păstrează identitatea lui, dar tot slujesc cu Dumnezeu. Și cu canonizarea Sfântei Magdalena și a respectului care a avut-o și înainte în popor aici, că și sârbii este tare mult țin la ea, Dumnezeu ne-a pus pecetea pe ghingirea asta, ștampila pe ghingirea asta că așa este și că El ne unește. Acum, care nu înțelege asta, el se departă de drumul lui Dumnezeu, de calea lui Dumnezeu. Așa că noi aici suntem la casa noastră, nu suntem veniți nici de unde, suntem originari și ți-e greu când ieși la casa ta, în satul tău, în orașul tău, în zona ta și vreunul strin vine la primărie și spune nu poate limba aia, nu poate jurisdicția românească, nu poate aia. Este unii care se supun și din păcate mulți s-a supus și multă vreme și de avem o mare criză de identitate acum, dar
A fost unii care și nu s-a supus. Nu m-a spus și tu, vin să spui mie la casa mea ce sunt? Păi eu n-am unde să mă duc de aici, dar tu, dacă nu-ți place, ești binevenit, ești primit. Dacă nu-ți place, ce duci acolo unde e casa ta, cuibul tău și așa mai departe. Așa că asta pe scurt, puteți să vă rog să mă întrebați concret, că spun atâta este multe perioada asta de 200 de ani de istorie, este mult ce de spus. Ce ați spus dumneavoastră despre alegerea locului, avem și noi în zona Olteniei acolo o situație identică despre Petrache Lupu, nu știu dacă ați Da, am auzit. Cam același lucru a fost, cum spuneți dumneavoastră, și ca și aici, la dumneavoastră, alegerea locului, deși tot așa, hulit Petrache Lupu de sistemul de securitate din vremurile respective, așa cum erau vremurile și la noi atunci, în pragul situației politice de o aveam în acel moment. Cam istoria se repetă și totul ține loc, să spune, de un singur lucru: credința și Dumnezeu înainte de toate. La un moment dat totuși ajungem acolo unde unii, cu toate că ne împiedică, ne trag de sub picioare toată voința, toată energia pe care o avem noi ca și oameni, la un moment dat ajunge să fie cumva înfăptuită calea lui Dumnezeu și lucrurile să se miște în direcția bună. Știți, Dumnezeu trimite semne și semnale. Trebuie să ne învățăm să le șicim. Da. Și în moment când învățăm să șicim ce Dumnezeu vrea de la noi și care este misiunea noastră care ne-a încredințat-o, și dacă dorim să o facem așa cum trebuie, asta se face cu multă jertfă. Nu poate, este o vorbă sărbească, nu poate clai, vreau un rai. Clai, așa, plimbare, fac ce vreau, dar vreau să ajung în rai. Asta nu poate. Moară să ce lupți, moară să mergi, orice lucru. Școala, dacă vrei să o termini, trebuie să înveți, să ce chinui, trebuie să ce școlarizezi. Dacă vrei să faci o casă, trebuie să ce chinui, iar să o faci. Cât mai mult ce chinui, mai mare calitate și mai bună casa și mai mult ține. Așa și cu asta, dacă vrem să facem ceva, dacă vrem să îndeplinim misiunea pentru care Dumnezeu ne-a dat, să fim aici. Că, știți, Dumnezeu n-a făcut nimic fără rost. Dar tu, dacă ai venit pe pământ să bei, să mănânci, să te îmbeți, să te plimbi, să te aia, să te duci prin concedii, să aia, atunci care e rostul existenței? Nu există. Și atunci se întâmplă multe lucruri. Dar dacă înțelegi ce Dumnezeu vrea de la cine și care e misiunea ta, fără mândrie, că eu sunt acum... Nu, fiecare dintre noi, fiecare are misiunea lui. Eu, dacă am misiunea să slujesc lui Dumnezeu și să fac biserică, mănăstire unaltă, eu trebuie să fac asta. E vorba povestea talanțelor din Sfânta Scriptură. Dar dacă Dumnezeu mi-a dat asta, dar mie mi-e drag și aș vrea să fac să fiu tâmplar. Nu merge, nu o să meargă. Și dacă nu merge, trebuie să văd ce se întâmplă. Cum ai dat cu capul de zid, trebuie să, figurativ spus, trebuie să te gândești, stai, unde am greșit? Nu, uite ce, că nu merge, că nu merge, că dacă am greșit. Hai, pleacă cu mașina acum și mergi pe liveț. Mergi până la un loc și nu mai poți să treci și spui, nu merge. Păi nu e drumul așa? Dacă erai pe drum, era livagea făcută și treceai. Așa că, cred că când asta înțelegem, oricât de greu ar fi, ori prin ce am trece, la sfârșit toate porțile se deschid și reușim. Dar și spune că drumul spre rai este drumul îngust, nu drumul larg. Așa că asta e. Trebuie să ne luptăm, să înțelegem ce Dumnezeu vrea de la noi.